Am revenit la Ai Umor, pentru că atunci când dragostea vine, nu e chip să o oprești. Că așa se poartă. We don't have to go to the clothing store. I mean, I already said that, we have enough and we have to budget our money. I know that, right? And so my partner's name is Jenna. What is your partner? She's downstairs. Makeup? I think so. I'm not exactly sure what she's doing. we go shopping all the time and we need to buy things, but when it gets too much and we spend too much money, it's all about the economy. My partner, we've been together for about 5 years. We rehearse every day just to really make sure our act is very of high quality and that we make sure that we dazzle the audience with our artistry. If you want, we can just get some food or go somewhere else. Yes, it's a sort of a special dance. It's what's known as a hand-to-hand act, an adagio, pas de deux. So a two-person balancing strength, beauty, a spectacle. Din când în când la Umor trăim momente când pe scenă urcă un maestru. Bucurați-vă, e aici, doamnelor și domnilor, cele mai puternice aplauze pentru Jimmy Slonina! După ce oră credeți că putem difuza acest? După ora de educație sexuală. După ora niciodată. Nu era o șmecherie să fi băgat un flasture, un orice. Voi știți ce față aveți în prima bucată a momentului? Nu mai știu. Erai exact la limita aia dintre bă, ce d***u e asta? Da. Bine, mi-am dat seama după vreo 30 de secunde că îmi place sau că o să-mi placă. Dar totuși, tu vezi intensitatea omului, adică el nu face orice acolo, uite-l. Omul le face foarte asumat, înțelegi? Adică, ok. Adică omul mi-a plăcut cum era, el era pe marile scene ale lumii și avea o parteneră senzațională și făcea un număr de acrobație și umor. Este, în mod evident, da, o formă de a crea comedie și anume, faci un lucru complet imbecil. Asta a fost o chestie complet imbecilă, cu o seriozitate și cu o demnitate demne de o cauză mondială. Am venit cu o păpușă în fabilă și este numărul meu și îl fac extraordinar. Doamne, ce cretinătate mâncate! Doamne, Doamne!
Extraordinar. Chiar e senzațional. Foarte emoționant. E român? E român? Emoționant. Extraordinar. Dansatorul nostru exotic și partenera lui rece ca gheața. Un număr superb. Extraordinar. Senzațional! A fost senzațional. Bravo lui pentru idee. N-am văzut la umor nimic asemănător și nota 10 pentru originalitate. What's your name? My name is Jimmy. Jimmy. Jimmy Slonina. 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 Jimmy Slonina. It's Polish. Słonina. It means bacon fat. Yeah, Slonina. Slonina. In Romanian it's Slonina. Slonina. Delicious. Delicious. That's me. Sunteți un adevărat gentleman, un adevărat domn. Deci, I heard gentleman. Thank you. You're a gentleman. mă înclin în fața dumneavoastră, știți cum să vă purtați cu o femeie, iar romantismul dumneavoastră este debordant. I'm liking this guy already. Să fii atât de pasional în acest dans al iubirii cu această doamnă, este ascultătoare? She's my best partner I've ever had. Bineînțeles. Mie mi s-a părut că acest număr avea umor. Omul și-a calculat fiecare mișcare și a construit moment cu moment acest dans cauciucat. Se împotrivește măcar de formă așa un pic, adică... Senzația Au tradus greșit ce ai spus, dar nu contează, da. Avem un translator de reavoință. E clar că... Sau de bunăvoință. Ce ți-o frică că vorbești la tine mai poți? Vai de mama mea. Nu înțelege nimic, vine pentru prima dată într-o țară, nu știe nimic despre țara respectivă și contactul lui este ăsta. Care este cea mai mare calitate a acestei doamne? Pentru că dumneavoastră sunteți un adevărat profesor, sunt sigur că... Her best quality is her weight. Ne ducem în zona cringe? Salvă-mă, salvă-mă, salvă-mă. Bă, ți-am mai spus, e o chestie care ține de imaginea țării noastre. Vrem noi aici reprezentăm România. Canada, acum nu ești. Deci sunteți un model de inspirație pentru mine. Deci felul în care tratați dumneavoastră femeia pentru mine este, nu știu, este o lecție de viață. Cum? Dacă ai o femeie cu care dansezi, trebuie să pui pasiune în dansul cu ea, ca el să iasă înflăcărat și senzual și puternic. N-ai înțeles nimic din acest număr. Acest număr se bazează pe încredere între acești doi parteneri. Da. Numărul este foarte dificil pentru că e cu echilibristică, cu nu știu ce, cu mușchi, adică... Da, e un număr de forță. E un număr de forță Dar și nu e asta bazat contează. pe încredere și pe relația celor doi, formată în timp, nu? Teamwork. Yeah. Jimmy Slonina a fost momentul care ne-a arătat că dragostea adevărată nu are material. Material la modul că poate fi plastic, poate fi piele, poate fi un mop. Când călătorește în interes de serviciu, acest domn cumpără 2 bilete sau o bagă la bagaje. Adică cât de mult o prețuiește până la urmă? Teamwork. Despre asta e, despre încredere și despre munca în echipă. Da. Despre asta este. La asta mă gândeam și eu. Hai să încercăm să muncim în echipă, acum să nu fim cringe. Respect faptul că dumneavoastră, ca un bărbat adevărat, tratați femeia de la egal la egal. Inside, we're both the same thing. What? Mamă, e din ce în ce mai absurd. Preia, Mihai. Mihai. Eu întotdeauna am spus că orice lucru cât de absurd, dacă îl faci cu maximă seriozitate, este absolut valoros și mă bucur că acest moment a fost cu adevărat de artă și cultură. Vă mulțumim! Thank you. Ok, și acum să votăm. Că putem vota în cor. V-ați gândit vreodată să o împărțiți cu altcineva? Nu. De ce stricăm? I couldn't, in my good conscience, do that because we belong to each other. We have a special link, a bond. Dar tu ai văzut cum și-a apărat partenera? Partenera lui e sfântă, ei fac echipă bună împreună, nu se împrumută partenera de scenă, nu se dă din mână în mână. Votăm. Excelent. Să știți că renunțați la ea când relația nu mai merge, vă rog frumos, puneți-o la pachet. Vă dau atenție. Okay.
But if you would like one of your own, all you have to do is go online. It's very easy. Thank you. You're welcome. What's her name? Her name is Jenna. Jenna. Yes. Jameson. Jenna. Yeah. I'm old. You recognize her. I know, old stuff. Da, alții au confundat, așa, alții n-au recunoscut personajul. Eu am crezut, preț de 1 minut aproape, că acea păpușă gonflabilă are fața Deliei. Nu cred. Da. Doar că era blondă sau de ce? Bă, nu, uite-te atentă la imagini și să vezi că de la o oarecare distanță te seamănă cu de... Și am întors la ea și am întrebat-o, zic... Bă, e fața ta? Nu. Iartă-mă, nu. Hai, Chris, votăm. hai, eu am votat. Cu cât Let's vin see. mai repede, cu atâta... Thank you, everyone. Thank you. Care e problema, nu? Că... Stai să iasă unul, Da, gata. Mulțumim. Mulțumim. Te strâng de gât. Eu am văzut-o de dimineață, dar ce-am făcut? Jur că te strâng de gât. Deci te strâng de gât. Da, ce-am făcut? Deci m-am luat conspirațiile. You did great. You were great. The one part where you kind of flipped up. Don't worry about it. Oh, hi, guys. Hey, come everybody. on. Congrats. There's no time now to argue and something. Băi, m-am luat de tare. Băi, nu mai faci asta. Te rog eu frumos. Bă, dacă mă iubești, nu mai faci asta. Prelungești chinul. You feel like you were at the Olympics, yeah? I did feel like I was at the Olympics. I felt like a champion. Felt like I have a gold medal around my neck. Băi, deci sunt la fiecare secundă în pragul unui atac cerebral când vine un om din străinătate și încep să-i pui întrebări. Băi, te rog eu frumos. Băi, dacă în România nu mai vorbește nimeni cu mine... Are și el dreptate. Și l-o fi nemulțumit pe Mihai Bendeac la atitudinea mea, că mi-a comunicat că e supărat. O fi fost prea lungă discuția mea cu acest domn sau pur și simplu abordarea mea i s-a părut ciudată? Te-ai văzut cum se uită oamenii ăștia la tine în străinătate? Deci... Ăsta e toată distracția de la umor. Yeah, I suppose I... De când încă se mai uită și la noi doi, știi, gen... Că noi avem și priviri de-astea. Bă... Că n-ai putea să vezi vreodată la americani un asemenea juriu, niciodată. De ce, mă? Dacă Ar fi închisă emisiunea după o ediție. În primul rând că n-ar putea să se întâmple lucrurile care se întâmplă aici, să fie spuse lucrurile care se întâmplă. de cine ar fi să Kanye West cu Lady Gaga Așa. și cu... Jim Carrey. Mersi.